Salutare lume, eu sunt Venom și vin cu o nouă miniserie, ceva de genul întrebări și răspunsuri. Doar că o să fie pe TPU sau TPU, cum vrei, dar TPU mi se pare că sună mai bine, care înseamnă unul pentru toți și toți pentru unul. Da, mi-am făcut cont aseară pe la 1 noaptea și am văzut ceva interesant. Pe nume Oracolul Tipu. Da, Oracolul Tipu. Ok, aici avem niște întrebări date de cei de la TPU sau Tipu, care noi trebuie să răspundem. Și am zis, mi s-a părut foarte interesant și poate cu ocazia asta ne mai cunoaștem mai bine și o să fie, cred că, destul de interesant. Ok, hai să vedem întrebările. Preferi să urci pe scări sau să iei liftul? Dacă stau la țară, n-am lift, deci prefer scările deocamdată. Dar nu știu cât timp o să mai prefer chestia asta. Obișnuiești să scrii cu diacritice pe computer? Nu, nu. Pe telefonul, obișnuiesc să scrii cu diacritice pe telefonul mobil? Nu. Bine, mai scriu câteodată, dar nu foarte des. Cum stai cu stima de sine? E mai degrabă scăzută, e mai degrabă ridicată. Nu știu cum să răspund. Cum stai cu stima de sine? Hai să spun că e ridicată, da. Da, o să încerc să răspund cât mai sincer. Ai găuri pentru cercei în urechi? Nu. Nu, n-am nevoie. Nu-mi place chestia asta, adică. Bine, n-am nimic împotrivă pentru cei care își fac chestia asta, dar ce părere ai de Marilyn Monroe? Nu știu cum se citește pentru că n-am auzit niciodată de el. O părere proastă, una destul de bună, nu mă pot pronunța. Da, cred că ăsta e răspunsul. Ok. Ai obiceiul de a purta aceleași haine mai multe zile la rând? Da. Bine, dacă joc fotbal sau ceva și transpir, și normal că nu o să port. Vei face vreo farță în acest an de 1 aprilie? Probabil. Oricum, a trecut deja 1 aprilie, deci la anul. Da, ok. Ai cunoscut până acum vreo celebritate în viața reală? Am fost la niște concerte, așa, dar. Da, am cunoscut, am văzut la concerte, oricum. Da. Ți se pare nepotrivit ca o fată să fie cea care propune o întâlnire? Nu. Nu. Ok. Dacă viața ta ar fi o carte, crezi că ar fi interesantă? Nu știu, nu vreau să mă laud sau să par. Nu știu. Nu știu cum să mă exprim. Ce am făcut? Ok, nu știu ce am făcut. Da, oricum răspundem cu da, o să mai avem parte de întrebare. Te-ai supărat din cauza farselor care ți s-au făcut de 1 aprilie? Nu. Pentru că nu prea mi s-au făcut.
N-au avut ocazia. Ai oferit mărișoare la acest început de primăvară, nu pentru că n-am avut cui, n-am fete în clasă. Doar la, de fapt, hai să spun da, pentru că am și niște prietene și da, am oferit. Care zi a săptămânii îți place cel mai mult? cred că vineri. Vineri și sâmbătă, undeva aici, în zona asta. Pentru că vineri, după ce știu că am terminat orele, stau seara până târziu și îmi place chestia asta, deci vineri. Și sâmbătă, dar nu pot să pun două chestii din astea. Care ar fi stilul rochiei tale ideale? Sorry, da. Nu port așa ceva. Ok, vreau altă întrebare. Știi la ce ghișe se plătesc facturile din casa ta? Da? Nu știu, factura de obicei o plătesc la magazinele astea unde au unde au aparatul ăla. Dacă viața ta ar fi o... Da, crezi că ar fi interesantă din nou întrebarea asta? Și da, o să pun da. Te-ai uitat până acum la House of Cards? Casa cărților? Ceva de... Cred că asta e traducerea. House... Dar nu-i home. House. Ce mai e și asta, da. Nu, n-am auzit de chestia asta. În general, nu prea mă uit la filme. Ai în grupul tău de prieteni persoană care au devenit mame înainte de 18 ani? Nu. Nu. Nici nu-mi doresc asta. Urmărești intenționat ce fac foștii iubiți iubite pentru pe rețelele sociale? Nu, nu mă interesează absolut de nimeni treaba lor. Nu mă interesează. Cu ce partid aliant ai votat la alegeri europarlamentare? Cu niciunul. Nu răspund. Ok, din nou pentru fete. Da. Din nou. Bă, când m-am înregistrat pe TPO, am scris că sunt băiat. Ai avut prieteni imaginari în copilărie? Nu. Nu? Sau da, nu. Nu, n-am avut. Îți place să faci curat? Da, îmi place, dar dacă e nevoie, adică nu în fiecare zi să... Că nu fac atâta mizerie încât să fiu nevoie să fac curat. Nu, nu sunt obsedat de chestia asta. Ai ținut post vreodată? Nu, și nici nu țin pentru că nu sunt credincios, da. Ați mai aflat ceva? Ok, hai că mă răspunde la două întrebări și gata, ca să nu vă plictisesc, și îmi spuneți în comentarii dacă vreți să mai continui. Ți se pare că ordinea într-o cameră e importantă? Da. Da, depinde de cameră. Consider că poți învăța din experiențele altora? Da. Ok, și cu întrebarea asta închei. Ai jucat până acum jocuri online? Nu. Da, și normal, NFS, Call of Duty, FIFA, am jucat la un moment dat.
Counter, încă mai joc. Poker am jucat. Biliard, Remi. Da, diferite jocuri. Minecraft. Da. O mulțime de jocuri. Battlefield. Ce mai e? Nu știu. Nu mai știu. Așa, și încă ceva. Așa, pe final, caut admin la pagina asta care am creat-o, gaming, YouTube.ro. Care-i treaba aici? Păi caut niște admin să posteze măcar o dată pe zi un videoclip cu cineva care face gaming. Dacă faceți și voi, vă puteți posta aici. Deci dacă vreți să fiți admin la pagina asta, lăsați în comentarii și vă fac pe loc admin, fără alte complicații, teste sau nu știu ce. După cum vedeți, am mai postat eu aici, puteți posta orice, nu știu, pe orice gamer, oricine care face gaming sau ceva legat de gaming. Ok, cam asta a fost, eu am fost Venom, am răspuns la câteva întrebări de la TPU, mi se pare destul de interesant. Și pe parcurs poate mai amintesc anumite chestii. Bine, cam asta a fost. Eu am fost Venom și vă spun numai bine.